Pugilistul moldovean Octavian Țicu este hotărât să abandoneze sportul pentru că este descurajat de mondial. El afirmă că este o mare minune calificarea pentru Sydney a unui pugilist din Republica Moldova, în condițiile în care oligarhiile financiare împart între ele locurile la Olimpiadă, împiedicându-i pe sportivii talentați să se afirme. Octavian Țicu, în vârstă de 28 de ani, este originar din satul Costuleni, Ungheni. El boxează de la 16 ani. Pentru un sportiv de performanță a fost o intrare cam întârziată. Octavian a reușit totuși să se afirme într-un timp record și are până acum 4 titluri naționale. Pugilistul are o medalie de aur și una de argint la cupele mondiale și o participare la Jocurile Olimpice de la Atlanta. Înainte de ediția americană a Olimpiadei, el a fost invitat să apere culorile clubului Slavia Sofia în campionatul Bulgariei. Astfel s-a ales cu titlul de vicecampion al Bulgariei. După ce a ratat calificarea pentru Sydney, pugilistul spune că se gândește să abandoneze boxul. Și asta nu pentru că nu mai este în stare să boxeze, ci pentru că îl descurajează aranjamentele din lumea boxului mondial. Boxul a devenit fief al blaturilor, al meciurilor și a rezultatelor programate. Am avut parte în cariera mea de foarte multe meciuri la 7, 5, 6, 3, 2. Nici pe departe n-ar fi corespuns situației din ring. Și evident, după subconștientul meu întotdeauna a acumulat această informație și la anumite etape am avut de gând să abandonez chiar sportul. Octavian Țicu a avut inspirația să nu lase la o parte studiile, ceea ce este o raritate în lumea sportului. În anul 1989, el a susținut admiterea la Facultatea de Istorie a Universității de Stat din Chișinău. 2 ani mai târziu, el s-a transferat la Universitatea din Iași. Acum a ajuns în situația să aleagă între două preocupări la fel de importante. Reveneam la sala de lectură în ring, fiindcă aici nu ai perioadă, nu ai timp suficient să te adaptezi, fiindcă trebuie să faci față unor puncte care îți vin în cap și dacă nu te ferești la timp, riști să-ți uiți și teza de doctorat. Nota mare pe care a obținut-o la licență, 9,56, l-a determinat să se înscrie la doctorat. Peste o lună, Octavian va susține doctoratul. Deși nu are încă titlul științific, Țicu este considerat drept cel mai inteligent boxer moldovean. El este mândria sportului moldovenesc, mândria boxului nostru, fiindcă în afară de box, încă e fără a spune câteva zile, e doctor în științe istorice. Deci asta demonstrează încă o dată că boxerii nu numai știu a face box, a da cu pumne, dar fac carte. Octavian Țicu are de gând să ia decizia la vară. El vrea să marcheze retragerea cu un succes la campionatul european.